un păr frumos și un ten curat sunt extrem de importante. Dacă v-ați confruntat cu acnee, indiferent că sunteți adolescenți sau adulți și ați rămas cu cicatrici, trebuie să știți că există foarte multe tratamente care ajută. Mai multe ne spune astăzi doamna doctor Dana Bratu, medic specialist dermatolog. Bună ziua, doamna doctor, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am regăsit! Mă bucur foarte mult că vom discuta despre acest subiect, pentru că, de fapt, există mai multe forme de semne post-acneice. Vorbim în primul rând despre eritem post-inflamator sau pete roșiatice la nivelul tenului, dar și despre cicatrici atrofice, acele mici găurele care se formează la suprafața pielii. Că spuneați de cicatrice, aș vrea să ne spuneți cum arată și cum le recunoaștem. Orică vorbim de pete, orică vorbim despre adâncituri, trebuie să le recunoaștem de vreme, pentru că vizita la medicul dermatolog este foarte importantă. Vorbim despre aceste coșulețe care practic ne dispar, ne trec foarte greu, se vindecă lent, dar și despre cicatrici care au apărut ca urmare a leziunilor inflamatorii de acne. Orică am avut papule, pustule sau noduli, am umblat la ele, le-am manipulat, se vindecă foarte greu cu dermul care este de fapt afectat, stratul pielii care este bogat în colagen și elastină. Și atunci cicatricile arată în felul următor. Ori sunt de tip rolling, adică au acel aspect de coajă de portocală, sunt late, ondulate, ori sunt ice pick, arată ca o gămălie de ac sau boxcar cu un contur foarte bine definit. Putem face ceva pentru a preveni apariția lor și cumva putem să ne ajutăm copiii să nu rămână cu astfel de cicatrici? Da. Dacă vedem la copiii noștri adolescenți că se confruntă cu leziuni inflamatorii, eu vă recomand să-i duceți cât mai repede la medicul dermatolog, pentru că dacă noi reușim să stopăm de vreme procesul inflamator, o să prevenim de fapt formarea acestor cicatrici. Cu cât intervenim mai repede, cu atât șansele de rezoluție spontană, completă, sunt mai mari, adică de vindecare definitivă a acestor leziuni. În cazul în care, din nefericire, totuși au apărut aceste cicatrici, putem scăpa de ele? Putem în primul rând să le ameliorăm. Bineînțeles că vom putea scăpa de tot de ele dacă cicatricile sunt recente. Am observat că adolescenții răspund mult mai bine la proceduri de corecție a cicatricilor decât persoanele cu ten matur, unde fibroza este veche și știm că odată cu înaintarea în vârstă, din păcate, sinteza de colagen începe să scadă. Da, asta cu sinteza de colagen o știu pe propria piele. Spuneți-mi, vă rog, ce opțiuni de îmbunătățire a semnelor post-acneice avem? Din fericire avem mai multe metode de tratament, fie că vorbim despre peeling-uri chimice sau despre microneedling sau chiar terapia cu laser CO2, care este foarte eficientă pentru procesul de regenerare. Dacă vorbim de laser în mod special, acesta va elimina niște coloane ablative la nivelul dermului, exact acolo unde se produce colagen și va determina formarea de celule noi, care se preia activitatea celor vechi. Astfel vom avea o inducție puternică de fibre de colagen care vor reuși să niveleze cicatricea. În plus, procesul acesta de exfoliere va duce la eliminarea celulelor superficiale, epidermice, care sunt de fapt și roșiatice, pigmentate. Și astfel vom reuși să obținem un ten mai uniform, cu o culoare mai netedă și uniformă. Care pot fi rezultatele? Trebuie să avem așteptări realiste. Vorbim în primul rând. Da, de o îmbunătățire a semnelor post-acneice, însă dacă vorbim de terapia cu laser CO2, ne putem aștepta și la o rezoluție completă. All in all, adică în final, ideea este că pielea va avea un aspect general îmbunătățit, va fi mai luminoasă, mai uniformă și ne vom simți mai bine, de fapt, în pielea noastră atunci când ne vom uita în oglindă. Este minunat că există șanse și există tratament și rezolvare. Mulțumim tare mult, doamna doctor. Cu mare drag.